Salutare tuturor, eu sunt Mario și astăzi să ne jucăm standul de fraților. Să dați un like, un subscribe acolo frumos și haideți să începem, să dați și voi un like acolo, forță. Da, și s-a terminat PES-ul, eu nu pot să văd nimic. Eu am dat și la astea să am grafiturile. Am și 67 gol acolo, nu știu ce o să fac cu el, dar na, ce o să fac cu el, nici nu știu, dar haideți să începem să jucăm și noi un test aici, să facem și noi kill-uri pe acolo, forță. Dar cât e ora, mă, la când filmez, mă? La ora 8. Deci e 8 fix. Ceasul și ora acum filmez. Și ne dă mapa Village. Aici poate să fac multe kill-uri, poate nu, poate da, poate nu. Da, acum trebuie să vedem ce să mă. Intrăm aici frumos, dăm un tacad ăsta. Luăm deagle-ul, luăm Macau. Așa, bine. Ia mă, unde este? Ia uite-mă, frate. Ia uite-mă, frate. Ce fac ăștia, bă? Ia. Haide, mă, că m-a omorât ăsta, m-am vorbit prea târziu, mă. M-am vorbit prea târziu. Nu uite pe ăsta. Ce fac? Bă! Ia, mă. Na, mă, că mi dă lag, ce să mai... Ia, mă, că pe aici trebuie să fie. Ia uite. Ce faci, frate? Ia uite-l pe ăsta, mă. Ia uite-l pe ăsta. Na, mă, frate. Chiar când să mă omor am scos deagle. Și dăm așa. Bine să uite-l pe ăla. Am un Spider-Man ăla, mă, frate. Ce să mai vorbim? Ia uite, ia uite. Na. Ne ducem, bam. Bă, deja 6 kill-uri. Nu, ce să zic. Bă, frate, serios? Asta. L-am luat. What? Ce face ăla? Ia. No. Mă, frate, ce armă să-mi iau eu? Deci, nu mai zic. Ia uite-mă. Mergem eu. Haide-mă. Ce faci ăsta? Ma, nu, bă, vere, mă, ce fac? Uite-l pe ăsta. A, da, și-a luat ăla, mă, dar ia asta, mă. De ce nu iau și eu pe M4A1? Mă, frate. Ce se întâmplă? Haide, nu, mă. Da, ia uite, na. Chiar pe cine voiam eu să-l omor? Bă, dar cum l-a murit ăsta? Ce nu cred, frate, așa ceva. Nu, că apare celălalt, că l-am omorât pe ăla, nu, apare celălalt. Apare altul, că na. Ia uite-l. Serios?
Bă, frate. Nu. Nu. Bă. Nu mai joc, efectiv. Nu, am murit de 13 ori, n-am ce să zic. Clasic. Și David Mustafa, la mulți ani, David Mustafa, că astăzi e ziua ta, David Mustafa, Davide, dacă te uiți la videoclipul ăsta, la mulți ani, David. Astăzi faci 11 ani, la mulți ani. Ne ducem așa. Ia mă, ce să mă. Ce face ăsta, mă? Uite, mă. Mă, cu ce? 19 kiluri acolo. Ia. Nu. Eram în spate, mă, ce să... Ce, mă? Ce zice, mă? 23 de kilori, zic că e bine. Dar nu prea e bine că am murit de 20 de ori. 20 de ori am murit, mai. Tot el se ascunde, dar tot eu l-am omor. What? Cum l-am omorât pe ăla, mă? Îi văd piciorul acolo lui ăla, bă! Da. Haide, mă. Hai. La 104. N-ai, mă, cum să-ți crească aici mare, mă, frate, că ești la 100, crește mai greu. Haide, n-am. Eu acum am văzut. Deci eu eram atent în altă parte, nu aici. Și până... Lakeside, mă. Lakeside. Bă. Haide. Aici eu intru în pai mâine. Nu, da, eu... Intru și eu la... Ce să mă zic? Luăm un 4 demon. Ia, mă. N-am, mă, că din prima mă urcă, de ce nu? Ia, mă. Nici. Mă, serios. Deci... Ia acolo. Deci ați văzut, nu i-am tras? Nu, Uite-mă unde ne-a respawnat, mă, frate. Credeam că suntem... Da. Ia uite-l, mă, pe nebun. Nu, dar mi dă la goat? Nu mi dă de așa gen. Acum ce se întâmplă? Uite-l pe digonașul. What?
Ce face ăsta? Încărcăm că avem ceva minute. Acum încărcăm. Încărcăm, să încărcăm. Și... Nu, ăsta cu digălul, nu. Să mă lasă la frate cu digălul lui, că... No. Și uite cineva, da mă, frățiorul. Haide, aici e cineva, nu? Foarte bine, n-am ce să zic. What? Ce fac aici, mă, frate? Bine. Acum nu mai e bine. Uite-mi, bă! De ce n-a murit? De ce? Vreau și eu să știu. Am văzut până acolo. Da. Foarte tare, mă, că tot ăla l-a omorât. Că de ce nu? Ia stai. Asta e sus, mă? Păi, mă, ce fac ăștia, bă? Bă, ce tot el m-a omorât? Nu, bă, ce... Mi-a ciordat kill-ul. Mi-a ciordat kill-ul. Omoară-mă, că... Nu așa. Ce? Haide, mă. Haide, mă. Ce nu? Nici aici. Uite, frății, nu. Frățioră, mă mor tu cu digălul. Toți digălul. Să țin, nu? Așa, mă, mărăm și noi pe cineva, că de ce nu? Ia, mă, că... A scos pistolul, adică digălul, și după aia a scos AK-ul. Ăla crede că avem multe granițe și ce nu mă. Aveam 8 granițe, avem. ...25 de kiluri acum. Omă! What? Ori eu am lagul ăla. What? Pe bune și se termină și runda asta. Da, pot să mor și pe cineva. Na, 27 de kilori și am murit de 15 ori, zic că e bine. Așa. Să vedem dacă ne dă ceva. Da, 10 de astea. Avem bani oare pentru o cutie că... Nu prea cred, dar hai să vedem dacă le-a dat și nouă ceva. Și dacă avem bani, deschidem o cutie și se încheie videoclipul. Așa. Deci avem aproape avem bani pentru o cutie.
Ne uităm pe show, vedem că nu avem nimic ce să luăm, din păcate, sunt sărac, zici că sunt... nici nu mai știu cine sunt. Dar eu sunt Mario și aici se încheie videoclipul. Eu am fost Mario și papa, ceau, de toate, facem papa.